Bine v-am găsit! Astăzi avem o nouă rețetă de cozonac, unul cu un miez foarte moale. Probabil că ați auzit deja de metoda pe care am să o folosesc pentru el, dar poate nu știți exact ce beneficii are. Vă explic pe larg totul, dar mai întâi ingredientele. ,5 kg făină de cozonac de cea mai bună calitate, 27 de grame de sare, 350 de grame de zahăr, 950 de grame de lapte, 3,5% grăsime, împărțit în două, 380 de grame și 570 de grame. O lingură mare de răzătură de portocală preparată, coaja rasă de la o lămâie mare, 100 de grame de drojdie proaspătă verificată să fie în termen, 150 de grame de gălbenușuri, 120 de grame de unt 82% topit, încă 40 de grame de unt 82%, un ou pentru uns, unt moale pentru tavă și puțină făină extra. Pentru umplutură, 200 de grame de albuș, 350 de grame de zahăr, normal sau brun, 40 de grame de cacao, 300 de grame de nucă măcinată fin sau 400 de grame de mac râșnit, 300 de grame de nucă tăiată mare și o lingură de esență de rom. Încă o dată ingredientele scrise și o să vi le pun și în descriere. Întâi de toate, dragii mei, vreau să vă mulțumesc din suflet pentru toate vizionările voastre la rețeta de cozonac clasic de anul trecut și pentru sutele voastre de comentarii pozitive pe care le-am primit. A fost o rețetă diferită, cu o singură dospire, cu o cantitate mai mare de drojdie cu care nu erați obișnuiți, dar ați avut încredere în indicațiile mele și ați făcut-o, așa că încă o dată mulțumesc! Să începem! Mai întâi ne vom ocupa de umplutură. Anul ăsta voi face o umplutură de cacao și nucă, la care voi folosi 200 de grame de albușuri. Le bat bine cu mixerul până când devin foarte umflate și spumoase. Apoi adaug zahărul în câteva șarje. Adaug și aroma. După ce am terminat, voi pune nucă măcinată fin. În loc de această nucă se poate folosi și 400 de grame de mac râșnit. Eu îl rezolv în râșnița de cafea. Adaug și cacao. Amestecăm fără milă până când devine omogen. Crema nu trebuie să rămână foarte pufoasă. Tot acum pregătesc și nuca tăiată mare. Acum, în bolul cu făină pe care am uscat-o în prealabil, voi pune cele 350 de grame de zahăr. Recomand să nu măriți cantitatea de zahăr, pentru că acesta îngreunează aluatul, iar timpul de dospire crește foarte mult. Și sare. Așa cum am spus data trecută, sarea nu este pentru gust. Se pune 0,91% din cantitatea totală de aluat, adică în această situație cam 27 de grame. Ea ajută glutenul să formeze o rețea mai puternică și astfel reține tot gazul format de drojdie pentru un cozonac pufos. Persoanelor care sunt mai noi pe canal, le recomand să vadă întâi rețeta de cozonac clasic, pentru că acolo am explicat foarte detaliat rolul fiecărui ingredient în parte. Vă pun link la sfârșit. Din această făină cu zahăr și cu sare cântărim acum 150 de grame. Dăm deoparte. Într-o crăticioară, de preferat ceramică sau teflon, punem la fiert 380 de grame de lapte. Cântăriți lichidele, nu le măsurați în mililitri cu cana,
pentru că pot apărea diferențe mari în funcție de căni și aici contează orice variație. Punem și 40 de grame de unt și lăsăm să dea în clocot. Când ajunge la fierbere, turnăm toată făina odată și amestecăm sârguincios, fără să luăm de pe foc. Amestecăm bine până când totul se adună și arată ca o mămăliguță moale, fără cocoloașe de făină. V-ați dat seama acum ce fel de cozonac fac, cu făină opărită. Dar de ce? Și ce beneficii ne aduce? O să vă explic amănunțit, stați numai să termin aluatul. Peste această mămăliguță pe care am transferat-o într-un castron încăpător și care este fierbinte, turnăm restul de lapte din rețetă care trebuie să fie la temperatura camerei. Apoi lăsăm un minut să stea ca să se uniformizeze temperatura. Adăugăm drojdia acum și pasăm cu un blender de mână. Amestecul trebuie să devină un lichid omogen și călduț. Adăugăm și gălbenușurile, 150 de grame, pe care vă rog mult să le puneți la gramaj, nu la număr, pentru că în funcție de ouă am observat diferențe mari și chiar contează. Răzătura de portocală preparată, aveți rețeta pe canal dacă doriți să o vedeți, și coaja de la lămâie. Omogenizăm din nou. Dacă nu aveți blender, amestecați toate ingredientele astea în laptele călduț. Mămăliguța o lăsați să se răcească până e și ea doar călduță și adăugați aceste două lucruri separat la făină. Amestecăm lichidul obținut cu făina, ceea ce va fi o treabă lipicioasă. Răsturnăm pe masă. Ca să ne curățăm mâinile de cocă, putem să adăugăm o lingură de făină. Hai, poate două. Dar atenție, nu încercați să faceți aluatul nelipicios din făină. Folosim doar așa un pic cât să ne ajute să adunăm cât de cât coca. Când aproape nu se mai vede făina uscată, putem să punem grăsime. De data aceasta folosesc unt topit, dar pun numai partea galbenă din el, nu și partea albă care conține apă și face de fapt aluatul și mai lipicios. Acum se poate lucra destul de bine, nu este nevoie de extra făină. Dragi gospodine, acum să vă arăt cum frământa mamaia mea Nina cozonacii. Avea un lighean mare pe care îl punea pe un scaun, iar treaba mea în fiecare an era să țin bine de margini. În timpul ăsta ea bătea coca cu pumnii așa, cum fac eu acum, ca să intre untul în ea. Era o adevărată bătălie ce se petrecea acolo. Voi, dragilor, ce amintiri legate de cozonac aveți? Aștept cu mare interes să mi le scrieți. După cum vedeți, nu mi-e foarte greu să lucrez cu aluatul. E chiar ok. Voi frământa cât de mult pot, fără să adaug o altă porție de grăsime. Când văd că aluatul începe să se lipească iar, mai adaug puțin unt și tot așa. La o cantitate de aluat ca asta, trebuie frământat minim 30 de minute. Eu gata, am terminat. După cum vedeți, aluatul arată aproape la fel ca la cozonacul clasic. Prin urmare, ce ne-a adus în plus făina opărită? Ca să vă dați seama, trebuie să comparăm rețeta clasică cu aceasta. Evident, amândouă raportate la 1 kg de făină. Se observă din capul locului că acum avem o cantitate mai mare de lapte, cu 130 de grame în plus. Făina opărită ce a făcut? A legat mai mult lichid. Și cum credeți că va fi un cozonac cu mai mult lapte? Mai umed, prin urmare mai moale. Pentru că avem mai mult lapte, trebuie să punem și puțin mai mult zahăr, altfel nu va fi la fel de dulce. Și nu mai este nevoie nici de o cantitate la fel de mare de drojdie. Făina opărită este un mediu atât de hrănitor pentru drojdie, încât ea lucrează repede și mult mai bine. Grăsimea este aproximativ aceeași,
107 grame de unt înseamnă de fapt 88 de grame grăsime, restul fiind apă pe care nu o folosim. Am rămas și cu unt. Aluatul nu mi-a mai cerut, n-a mai fost lipicios și n-am văzut niciun rost să forțez grăsimea în el dacă nu e nevoie. Lăsăm aluatul la odihnă 10 minute acoperit cu folie de plastic. După cum v-am explicat data trecută, nu este nevoie să dospim aluatul de 2 ori, ci doar o singură dată în tavă. Apropo de tăvi, voi folosi de data aceasta 2 de 30 pe 11 cm, mult mai mari decât cele de data trecută. După ce aluatul s-a odihnit, îl împărțim în 2 bucăți de 1300 de grame, câte una pentru fiecare tavă. Mai rămâne o bucățică mică de aluat, o să vedeți la sfârșit ce am făcut cu ea. Puteți să faceți cozonaci rulați simplu, dar vreau să vă arăt ceva nou. Am văzut metoda asta la o pâine japoneză numită Hokkaido. Împărțim aluatul în 3 părți egale folosind cântarul. Fiecare parte o întindem într-o fâșie lungă. Lățimea fâșiei trebuie să fie cât lățimea tăvii. Grosimea trebuie să fie cam de 1 cm. Dacă e mai subțire, se poate rupe în timpul dospirii. Punem umplutură la fiecare fâșie. Umplutura trebuie să fie 145 de grame și poate fi orice vreți voi. Nu neapărat ce pun eu aici. E important doar să respectați gramajul. Eu am pus 100 de grame de cremă cu nucă și cacao și 45 de grame de nucă tăiată mare. Rulăm strâns și lipim lateralele. Obținem o butelcuță foarte simpatică, pe care o plasăm în tavă. Facem și celelalte bucăți în același mod. Puteți să puneți o umplutură diferită în fiecare butelcuță și aveți 3 cozonaci diferiți într-unul singur. Cozonacii se pun la dospit în pungă de plastic și stropiți cu câteva pufuri de apă. Cuptorul meu nu este extraordinar, când bag 2 cozonaci atât de mari deodată scade temperatura și mi iese coaja prea uscată, așa că îi coc pe rând. Unul din ei îl pun pe balcon, unde e mai rece și va crește mai încet. Voi nu trebuie să faceți asta dacă aveți cuptor bun. Dospirea la mine a durat 1 oră și 10 minute, dar nu este bătută în cuie, poate varia. Ce este foarte important însă este ca niciodată să nu dospiți niciun fel de aluat pe calorifer sau fix lângă o sursă de încălzire, cum ar fi aragazul, sau lângă cuptorul încins. Garantat va avea gust de fermentat. Cam așa trebuie să arate cozonacul dospit. Ungem foarte bine cu ou bătut pe deasupra, nu dați doar așa superficial. Cozonacii bine unși cu ou crapă mai puțin. Dăm la cuptor, la 180 de grade Celsius, timp de 50 de minute până la o oră sau până ce scobitoarea introdusă în centru iese curată. E gata. Îl las să se răcească 30 de minute și apoi vă arăt ce a ieșit. Între timp, l-am adus și pe celălalt de la frig și a crescut exact cât trebuie. Îl ung și pe el cu ou și îl bag la cuptor. Cozonacul s-a răcit. Acum pot să-l scot din formă și să vi-l arăt. Hai să tragem de el. Ce ziceți? Arată bine? Hai să tai și o felie. Așa arată înăuntru. Și țineți minte bucata aia de aluat care mi-a rămas?
Asta am făcut cu ea, un pui de cozonac, dar fără umplutură, pentru că am vrut să vedeți mai bine textura aluatului. Sper să arate suficient de bine cât să vreți să-l încercați. Cam asta a fost pentru azi, dragii mei. Pupici! Numai bine!